Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și tururea, și în vecii vecilor. Cuvântul fără de trup, născându-l stăpân.
suflet și trup celor ce vin cu credință și cinstesc icoana ta, Sfinte Grigorie, Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, dă-ne nouă, Părinte, să ne îngrijim pururea de dumnezeiasca sămânță a fricii lui Dumnezeu, ca să culegem apoi cu mijlocirile tale în hambarul cel de sus schipul virtuților. Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, luminare trimite și har de sus pururea celor ce alergăm ierarhe la sfântă icoana ta și risipește de grab toată mâhnirea și scârba de la noi cu harul tău, Sfinte Grigorie, prea sfântă năsătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi, pre stăpânul la toate, l-ai zămislit negrăit și ai dezlegat prea curată blestemul cel de demult, și izbăvește-mă dar de mântuiala veșnice, încredincește-mă, izbăvește de Dumnezeu, grăitorule ierarhe, de toată boala și patima, pe cei ce vin cu credință la sfânta ta icoană. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru profesorii, studenții și toți sustenitorii acestei universități, pentru binefăcătorii, slujitorii și închinătorii acestui sfânt locaș, pentru sănătatea, luminarea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ocrotitor cald și ajutător și veghetor, ca un dumnezeiesc păstor și ierarh îndumnezeit, fii nouă, Grigorie, celor ce venim la dumnezeiască biserica ta, pornirile asupra noastră ale vrășmașului abătându-le și risipindu-le cu harul tău. Auzit-am, stăpâne, taina economiei tale, înțeles am lucrurile tale și am săvit dumnezeirea ta. Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, rugăciunea ajută-ne să o ținem, Sfinte Părinte pururea, și ne fă părtași, Grigorie, luminării tainice a Duhului. Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, toate bolile trupului și durerea sufletului alungă-ne de la cei ce cu credință vin și cinstesc cu dragoste icoana ta. Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, umejurile patimii, cu întocmarea harului tău usucă-ne, izvorându-ne grijă.
și dezlegare dă-ne greșelilor de la Stăpânul fericit de Grigorie, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, mângâie și acum prea curată pe poporul tău, zădărnicind viclenele sfătuiri și uneltiră și urzeala vrăjmașilor. Rugăciune, voi vărsa către Domnul și nu-i voi spune scârpele mele, că s-au umplut rele sufletul meu și viața mea de viața apropiat, și ca Iona, mă rog, din stricăciune Dumnezeule, scoate-mă. Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi. Părinte, înțelepțește turma ta să priceapă șelătoarele vorbe și prea viclenele pune-mi la cale și meșteșugul și gândul vrăjmașului, rugându-te lui Dumnezeu să păzească credința bisericii. Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi. Necazuri și încercări și vifore se pornesc asupra noastră, Părinte, și izbăvește-ne grabnic din toate cu harul tău, Ierarhe Grigorie, prietene al lui Hristos, grăitorul al tainelor Duhului. Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi. Lumină, ai strălucit părtaș fiind de lumina întreitului soare, ci și pe noi îndreptează-ne, Sfinte, la lumina poruncilor Domnului, ca unul ce te-ai arătat vestitorul lucrărilor Harului. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, născându înțelepciunea Tatălui pe Hristos de Dumnezeu născătoare, din nebunia scurcatelor patim, inima mea cea smerită ridică-o și scapă-mă, stăpâna mea, alungând stăpânia vrăjmașului. Izbăvește de Dumnezeu, grăitorule ierarhe, de toată boala și patima, de cei ce vin cu credință la sfânta ta icoană. Curată, care prin cuvânt pe cuvântul în chip netârguit l-ai născut în zilele din urmă, nu înceta rugându-l, ca buna ce ai îndrăznire de maică. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm, ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru profesorii, studenții și toți sustenitorii acestei universități, pentru ctitorii, binefăcătorii, slujitorii și închinătorii acestui sfânucaș, pentru sănătatea, luminarea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatăl,
Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Aceia sfinte, auzi-ne!
miluiește, Dumnezeule, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Cercetează lumea Ta cu milă și cu îndurări, înalță fruntea creștinilor ortodoxi și trimite peste noi milele Tale cele bogate. Pentru rugăciunile preacurate, stăpânii noastre născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria, cu puterea cinstitei și de viață făcătoarei cruci, folosirile cinstitelor puteri cerești celor fără de trup, pentru rugăciunile cinstitului măritului proroc, înainte mergătorului și botezătorului Ioan, ale sfinților măriților și întru lăudaților apostoli, ale celor între sfinți părinții noștri, mari dascăl și ierarhi, Vasile cel Mare, Grigorie de Dumnezeu, Cuvântătorul, și Ioan Gură de Aur, Atanasie cel Mare, Chiril, Nicolae al Mirelor Lichiei și Spiridon al Trimitundei Făcătorii de Minuni, ale sfinților, măriților, bunilor, biruitori, mucenici, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtători părinții noștri, Grigorie de Capolitul, Nicodim cel Sfințit și Dimitrie cel Nou, ale sfinților și drepților dumnezeiești părinței noștri, Ioachim și Ana, ale Sfântului Ierar Grigorie Palama, Arhiepiscopul Tesalonicului, ocrotitorul acestui sfunocaș, și pentru ale tuturor sfinților, rugăm-ne mult milostive, Doamne, auzi-ne pe noi păcătoși și ne miluiește. Doamne, miluiește! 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 Cu mila și cu îndurările și cu iubirea de oameni ale unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu Preasfântul și bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Care ne arată mereu
vorba ta de-a pururi, păstorule prea bune, Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, caută Sfinte, spre cei ce stau înaintea Sfintei tale icoane cântându-ți, dându-le Părinte, bogată mângâiere. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Dumnezeu. Acoperirea cea de la tine având-o, sunt lăcașul acesta, Părinte, pururea păzește-i pe cei ce vin întrânsul, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Vindecă, Maică, sufletul meu ce bolește și îmi dă pocăință curată, ca ieșind din lume să văd a ta lumină. Să lăudăm bine, să cuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și prea înălțându-l întru toți vecii. Pe Împăratul ceresc pe care îl laudă oștile îngerești, lăudați-l și prea înălțați-l întru toți vecii. Prenăscătoare de Dumnezeu și Maica Luminii, într-o cântări cinstindu-o să o mărim. Fecioară prea curată, ce-ai mântuit prin tine, de Dumnezeu născătoare, te mărturisim. Pune trupeștile cete pe tine, mărindu-te, Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, luând de la Stăpânul darul vindecării, de întristări și de patim și multe dureri. Tămăduiește-ne grabnic, Sfinte Grigorie, Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, cu toții sărutându-ți sfânta ta icoană, cu mijlocirea ta, Sfinte, ajută-ne să dobândim fericite harul dumnezeiesc. Sfinte al lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, cu slavă ierarhie, sunt la tronul slavei, ca un cinstit slujitor al Stăpânului, neîncetat pomenește-i pe cei ce te laudă. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, cu darul dăruită, Maică prea curată, la Fiul tău mijlocind, mântuiește-mă, că întru tine nădejdea mi-am pus-o, stăpâna mea. Cuvine-se cu adevărat să te fericim de Dumnezeu născătoare, cea pururea fericită și cu totul fără prihană, și Maica Dumnezeului nostru, pe cea mai cinstită decât cherubimii și mai proslăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Tesalonicenilor sunt păstor și dumnezeiască întărire bisericii, vasule al slavei treimile zidite, pe tine te cunoaștem, Sfinte Grigorie. Grija pământească ai lepădat, oftit cuvioase, bunătățile harului,
stăpânului a toate, ca să ne ierte nouă, fără de legile, cu toate oștirile încerești, cu botezătorul, cu apostolii lui Hristos și cu sfinții toți fecioară, Maică, ne rugăm, ții, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, iertarea, buna sporire și chivernisire a robilor lui Dumnezeu, profesori, studenți, și ostenitorii acestei universități, ctitori, binefăcători, slujitori și închinători acestui sfânt locaș, pentru ca să li se ierte lor toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm ca să fie păzit sfânt locașul acesta, țara aceasta, orașul acesta și toate orașele și satele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de venirea altor neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi, pentru ca milostiv, blând și lesne iertător, să ne fie nou bunul și iubitorul de oameni Dumnezeul nostru. Să-și întoarcă toată mânia care se pornește asupra noastră, să ne izbovească pe noi de îngrozirea Lui cea dreaptă, care este asupra noastră, și să ne mântuiască pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe, și milostive, milostivii noi, Stăpâne, pentru păcatele noastre și ne miluiește pre noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înțelepciune! Binecuvintează! Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale Sfântului Ierarh Grigorie Palamarh, episcopul Tesalonicului, ocrotitorul acestui sfânocaș, și pentru ale tuturor sfinților să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Amen.
Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pre noi. Amin.